Mărit să fie Domnul! Stăm pe promisiunile Domnului, iubiți frați și surori, urmează să începem lucrarea Domnului din această dimineață, bazați pe ceea ce a spus Dumnezeul nostru. Acolo unde 2 sau 3 se adună numele Lui ca să ceară ceva, El este acolo și este gata să răspundă. Și mai spun încă o dată, binecuvântat să fie Domnul, care și în această dimineață ne-a purtat de grijă și am ajuns la casa de rugăciune, am stat înaintea Domnului în rugăciunile noastre, iar acum urmează să începem slujba sfântă. Haideți să stăm într-un duh de închinare, un duh de rugăciune și prin fratele Tolan Gheorghe să cerem binecuvântarea Domnului peste lucrarea din această dimineață. Să cerem ungere proaspătă peste predicatori, să cerem ca Domnul să binecuvânteze cântarea de laudă și tot ce se face aici în casa de rugăciune să fie în atenția și în binecuvântarea Domnului. Doamne, încă o dată în aceste momente și ți aducem ție mulțumiri pentru toate binecuvântările pe care ne-ai dăruit în această lume. Glorie ție. Îți mulțumim pentru sănătatea ce ne-ai dăruit în dimineața aceasta, să putem veni în casa Ta. Da, Doamne. Unde știm că ești prezent Tu, Doamne, și ne împarți din lucrurile Tale. Îți mulțumim pentru aceasta. Aleluia. Te rugăm în dimineața aceasta să privești spre noi, așa cum venim la Tine. Da, Doamne. Binecuvintează cuvântul care va fi citit în dimineața aceasta. Binecuvintează, te rugăm, vestitorii cuvântului Tău. Da, Doamne. Dă-ne o inimă deschisă, Doamne, să putem asculta tot ceea ce ne vorbești în dimineața aceasta. Da, Doamne. Te rugăm să binecuvintezi cântarea de laudă care va fi Doamne. cântată în dimineața aceasta, formațiile muzicale, tot ce se face aici, Doamne, dorim să se facă în numele Tău. Te rugăm, Doamne, să privești pe cei ce n-au putut lua parte în casa Ta de rugăciune. În dimineața aceasta, Doamne, dacă gândul lor se îndreaptă spre Tine, întindeți mâna Ta spre ei, Doamne, și fă să simtă că Tu ești Dumnezeul nostru, Tu ești medicul nostru adevărat. Da, Doamne. Dacă sunt în spitale sau acasă, Doamne, Te rugăm, întindeți mâna Ta peste ei. Amin. Te rugăm, Doamne, pentru cei ce sunt plecați în misiune, în țara noastră, Doamne, la mare distanță, Te rugăm, Doamne, să fii cu ei acolo. Aleluia. Călăuzește-i Tu, Doamne, mâna Ta cea puternică să fie peste ei. Amin. Dă-ne, Doamne, putere să-ți facem voia Ta mai mult ca oricând. Da, Doamne. Ca atunci când vei veni pe norii cerului, Doamne, să-ți putem ieși în întâmpinare cu întregi casele noastre. Te lăudăm și binecuvântăm numele Tău în dimineața asta și Te rugăm să fii cu noi, Tată, Fiule și Duhul Sfânt de acum și până în veci de veci. Amin. Amin. Haideți să ascultăm acum cuvântul lui Dumnezeu. Continuăm să citim cuvântul Domnului din calendarul cultului creștin penticostal și în această dimineață avem textul programat în cartea Neemia, capitolul 6 și vom citi primele 16 versete. Pagina în Scriptură 502, haideți cu respect să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu care spune astfel.
Nu pusesem încă ușile porților, când Sambalat, Tobia, Geshem arabul și ceilalți vrășmași ai noștri au auzit că zidisem zidul și că n-a mai rămas nicio spărtură. Atunci Sambalat și Geshem au trimis să-mi spună: vino și să ne întâlnim în satele din Valea Ono. Își puseseră de gând să-mi facă rău. Le-am trimis soli cu următorul răspuns: am o lucrare de făcut și nu pot să mă cobor. Când timp l-aș lăsa ca să vin la voi, lucrul ar înceta. Mi-au făcut în 4 rânduri aceeași cerere și le-am dat același răspuns. Sambalat mi-a trimis solia aceasta a 5-a oară prin slujitorul său, care ținea în mână o scrisoare deschisă. În ea era scris: se răspândește zvonul printre popoare și Gașmu spune că tu și iudeii aveți de gând să vă sculați și în acest scop zidești zidul. Se zice că tu vei ajunge împăratul lor și că ai pus chiar proroci ca să te numească la Ierusalim împărat al lui Iuda. Și acum lucrurile acestea vor ajunge la cunoștința împăratului. Vino, dar, și să ne sfătuim împreună. Am trimis următorul răspuns lui Sambalat: ce ai spus tu în scrisoare nu este, tu de la tine le născocești. Toți oamenii aceștia voiau să ne înfricoșeze și își ziceau: li se va muia inima și lucrarea nu se va face. Acum, Dumnezeule, întărește-mă. M-am dus la Șemaia, fiul lui Delaia, fiul lui Mehetabel. El se închisese și a zis: haidem împreună în casa lui Dumnezeu, în mijlocul templului, și să închidem ușile templului, căci vin să te omoare și au să vină noaptea să te omoare. Eu am răspuns: un om ca mine să fugă? Și care om ca mine ar putea să intre în templu și să trăiască? Nu voi intra. Și am cunoscut că nu Dumnezeu îl trimitea, ci a prorocit așa pentru mine, fiindcă Sambalat și Tobia îi deduseră argint. Și, câștigându-l astfel, nădăjduiau că am să mă tem și că am să urmez sfaturile lui și să fac un păcat. Ei s-ar fi folosit de această atingere a bunului meu nume, ca să mă umple de ocară. Adu-ți aminte, Dumnezeule, de Tobia și de Sambalat și de faptele lor. Adu-ți aminte și de Noadia, prorocița, și de ceilalți proroci care căutau să mă sperie. Zidul a fost isprăvit în a 25-a zi a lunii Elul, în 52 de zile. Când au auzit toți vrăjmașii noștri, s-au temut toate popoarele din prejurul nostru, s-au smerit foarte mult și au cunoscut că lucrarea se făcuse prin voia Dumnezeului nostru. Amin. Vă invit să reocupați locurile și haideți, frați și surori, să ne deschidem inimile și să cântăm dintr-o cântare în comun, dar să cântăm din toată inima, pentru că este bine în casa lui Dumnezeu și în această zi beneficiem de harul Domnului și mâna Domnului este întinsă peste noi și spun din nou, numele Domnului să fie binecuvântat. Amin. Iisus, viața noastră, noi pe Tine te mărim, căci prin jertfirea Ta pe cruce noi voioși trăim. Iisus, viața noastră, noi pe Tine te mărim, căci prin jertfirea Ta pe cruce noi voioși trăim. I-ai dat în dar iertarea pentru vina ce-o purtăm, de aceea îți cântăm, Aleluia, glorie, glorie, Aleluia, glorie, glorie, Aleluia, glorie, glorie, Aleluia, Părintele Ceresc, Aleluia, glorie, glorie.
Frați și surori, cu multă bucurie vă salutăm pe toți care și în această dimineață ați venit la casa Domnului, la casa de rugăciune și suntem aici să ne bucurăm, să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu, suntem aici să stăm înaintea Domnului aducându-l lauda pe care El o merită, pentru că este Dumnezeul nostru care ne-a făcut bine și suntem copiii Lui. Cu aceeași bucurie îi salutăm pe oaspeții din această dimineață, fiți binecuvântați de Domnul și salutăm pe toți aceia care privesc la noi prin intermediul internetului și sunt parte a lucrării Domnului în această dimineață. Dorim din toată inima Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți și prezența noastră aici, în casa de rugăciune, să fie de un real folos. În lumea aceasta zbuciumată, în lumea aceasta care se depărtează tot mai mult de valorile lui Dumnezeu, în lumea aceasta care nu mai cunoaște pacea, liniștea, bucuria, copiii lui Dumnezeu au această liniște și au această pace și de aceea suntem în casa Domnului să lăudăm pe Domnul pentru tot ce a făcut pentru noi. Continuăm lucrarea Domnului ascultând cântări cântate pentru slava lui Dumnezeu și pentru zidirea noastră lăuntrică. Pentru început, corul de fete va lăuda pe Domnul, după corul de fete vom asculta fanfara.
cântarea aceasta a fanfarei ne chema la a vorbi cu Dumnezeu, la a sta înaintea Domnului cu ceea ce avem în sufletele noastre și tare mult mi-ar place ceea ce s-a cântat și îndemnul care a fost dat prin cântare să facem în această zi. Poate că e cineva aici și viața lui nu este în rânduială cu Dumnezeu. Ai șansa în această dimineață să-i spui Domnului acest lucru. Și cred că Domnul va întinde mâna spre tine dacă o vei face în sinceritate. Poate cineva aici care n-are liniște în sufletul lui, datorită presiunilor care sunt în lumea aceasta și datorită a ceea ce vedem în jurul nostru. În această dimineață te provoc să-i spui Domnului acest lucru și sunt convins că Domnul poate să aducă liniște și pace în viața ta. Poate cineva ești bolnav în trupul lui și gândul acesta îl sperie. În această dimineață ai șansă să te apropii de Dumnezeu. Fă-o atunci când se cântă, fă-o atunci când se predică, pentru că Domnul nostru este aici, mărit să fie numele Lui. Dragii mei, n-am venit aici numai să umplem timpul. Am venit aici să ne întâlnim cu Dumnezeu. Am venit aici în această dimineață și personal vreau ca Domnul să-mi vorbească. Să se atingă Domnul de inima mea, de inimile noastre ale tuturor. Și când vom pleca de aici să spunem, ne-am întâlnit cu Dumnezeul nostru, pentru că e un Dumnezeu viu, care se prezintă și care vrea și în această dimineață să dea har, să ajute, să vindece, să poarte poveri. Poate ești tânăr și ai nevoie de Domnul. Roagă-te Lui, cere-i Lui să te ajute în această dimineață. Și când vom pleca de aici să spunem, ne-am întâlnit cu Dumnezeul nostru în Biserica Gloria, pentru că Dumnezeu prin Duhul Său cel Sfânt a coborât să cerceteze și a dat o nouă perspectivă vieții mele și vieții tale și a adus o nouă dimensiune vieții mele și vieții tale și ne-am apropiat de Dumnezeu. Suntem aici pentru că Domnul și în această dimineață și-a înnoit îndurările Lui față de fiecare dintre noi. Suntem aici pentru că în această dimineață Dumnezeu a întins mâna peste casa ta și peste casa mea. Suntem aici pentru că Dumnezeu ne ține în mâna Lui, mărit să fie numele Lui. Alții ar fi vrut, dar nu sunt aici. Alții ar fi vrut să mai trăiască, dar nu mai trăiesc. Aseară am auzit de un cumplit accident și un tânăr de vârsta mea, undeva în cartierul Vlaicu, a murit într-un accident de mașină. Așa de repede mor oamenii. Așa de repede trecem. Ar fi bine să prețuim clipele de har pe care le avem, dragii mei, și pentru faptul că suntem aici, să mulțumim lui Dumnezeu din adâncul sufletului și din toată inima. Să o facem pentru că este vreme de har. Haideți să ne apropiem de Domnul, urmează să ascultăm o cântare a corului bărbătesc, iar după ce corul bărbătesc va cânta cântarea aceasta pentru slava Domnului și pentru bucuria noastră, să ne deschidem inimile și să ascultăm primul mesaj din această dimineață, vestit de fratele Nelu Drâmbe și zic, Domnul să-l întărească, iar nouă Domnul să ne dea inimi în care să avem această posibilitate să ascultăm cuvântul Domnului, să învățăm în această dimineață ce Domnul vrea să ne spună și prin cântare, prin cuvânt, să ne apropiem de Domnul. Și spun din toată inima, Domnul să ne binecuvânteze pe toți în continuare. Amin.
E mare binecuvântare nu doar să cânți, ci să trăiești versetele acestea. Toată viața lângă tine, eu voi sta în iubirea ta. Nu în afara iubirii tale, ci în iubirea ta, ascuns acolo. În dragostea aceea desăvârșită pe care Dumnezeu o toarnă peste copiii Lui. El e acela care numără pașii noștri. E un Dumnezeu atât de plin de dragoste, încât își face timp să numere pașii noștri, a fiecăruia. Nu a unora dintre noi, ci a fiecăruia. Și e bucurie mare să stai lângă Dumnezeu și când e soare, pentru că vezi bunătatea Lui și ești conștient cât de mare e bunătatea Lui. Că nu e un lucru așa povestit într-o carte, ci o realitate de fiecare zi, cotidiană. Dar și când e nor, povesteam cu Florin în birou că seară a avut parte de o experiență așa mai deosebită. Mergea către Șeitin și mergând cu mașina și-a dat seama cât de ușor e. Pentru că bătea vântul
și mișca mașina care era așa, ca pe o coajă de nucă. Vedea pomii cum se îndoaie către pământ și semnele de circulație cum se mișcă așa, parcă ar fi fost niște scobitori, deși erau plantate în beton. Dar atunci când ești în mâna lui Dumnezeu, îți dai seama că poate să bată vântul cât vrea El. Când ești sub mâna Dumnezeului celui preanalt, nimic din jurul tău nu te atinge. Și în dimineața aceasta, Dumnezeu ne exemplifică o situație de felul ăsta. Ne pune înainte un om care n-a crezut că un lucru de apucat să-L slujească pe Dumnezeu acolo la Susa, lângă împăratul persan, și să-L slujească pe Dumnezeu și la Ierusalim. Pentru că Dumnezeu pune înaintea ochilor omului lui perspectiva. Îl face să vadă. Îi deschide ochii și arată ce e important în viață. Lucru important, cel mai important lucru pentru omul lui Dumnezeu este să se ascundă în Dumnezeu. Și atunci când ești ascuns în Dumnezeu, îi auzi glasul. Vocea Lui, cuvintele Lui nu trec așa pe lângă urechile omului lui Dumnezeu fără să aibă un efect în viața lui. Întotdeauna, atunci când vorbește Dumnezeu, așa cum spunea psalmul în dimineața aceasta, ce m-am bucurat când l-am auzit. Nu putea, așa o avantpremieră înainte acestui cuvânt din Neemia 6, mai bun decât psalmul ăsta 62. Când vorbește Dumnezeu, omul lui Dumnezeu, care aparține lui Dumnezeu, aude. Dar nu odată, nu cu o singură ureche. Noi avem o vorbă românii, spunem că ne intră pe o ureche și ne iese pe alta, nu. Dumnezeu face în așa fel ca vocea Lui să intre pe ambele urechi și să se întâlnească aici în mijloc, în mintea noastră, să aducă rod. Și atunci când cuvântul lui Dumnezeu produce asta, omul își schimbă perspectiva. Privește mai atent la Dumnezeu. El nu e așa nebăgător să seamă la situațiile pe care le întâlnește în viața lui, nu. El este un om care privește cu ochii lui Dumnezeu viața și situațiile de care se lovește în viața aceasta. Deci cuvântul lui Dumnezeu că Neemia era la Susa, în capitala Persiei, n-avea nicio grijă. Ducea o viață fără grijă acolo. Paharnicul împăratului. Oamenii ăștia care erau paharnici trebuiau să fie oameni de încredere, care să prezinte încredere maximă în inima împăratului. Nu să se îndoiască cumva împăratul de el. 10%. În momentul când începea împăratul să-și schimbe părerea despre tine, viața ta era în pericol. Pentru că în fiecare zi îi puneai înaintea împăratului paharul și el avea încredere în tine. Dar omul lui Dumnezeu aude ceva. Vine fratele lui și îi spune o veste care nu îi îmbucură inima prea tare. Îi spune că Ierusalimul e dărâmat, că poporul trăiește în sărăcie, că e nenorocire, că sunt spărturi în ziduri și trecuseră aproape 100 de ani de când iudeii s-au întors din robia babiloniană. Zidurile erau sparte, nu erau porți, dușmanul putea intra. Erau oameni care nu vroiau bine poporului Israel și îi atacau. N-avea cine să-i apere. Și atunci zice cuvântul lui Dumnezeu că Neemia a făcut ceva. A făcut niște alegeri. Și nu din astea personale, ci alegeri altruiste. Adică s-a scos pe el din centrul universului vieții lui și a pus pe altcineva. L-a pus pe Dumnezeu în inima lui.
Și a început să facă ceva, că așa se începe lucrarea lui Dumnezeu. Prima dată cere ajutor. Și a început să se roage. Când am auzit aceste lucruri, am șezut jos, am plâns și m-am jelit multe zile. Am postit și m-am rugat înaintea Dumnezeului cerului și am zis: Doamne, Dumnezeul cerurilor, Dumnezeule mare și înfricoșat, Tu care ții legământul Tău și ești plin de îndurare față de cei ce Te iubesc și păzesc poruncile Tale, să ia aminte urechea Ta și ochii Tăi, ochii să-ți fie deschiși. Ascultă rugăciunea pe care ți-o face robul Tău acum, zi și noapte. Nu pentru el. Omul ăsta nu era egoist. Egoismul a despărut din viața lui. Și a dat seama că nu confortul lui e important înaintea lui Dumnezeu, ci perspectiva pe care Dumnezeu i-a pus-o înainte. Și a zis: gata, am înainte 2 capitale. Susa, capitala confortului, centru politic al lumii, tot felul de miniștri, de împărați, de oameni mari cu ranguri înalte, stăteau acolo, lângă Neemia. Și el era lângă împărat, omul de încredere al împăratului. Dar în inima lui domnea altcineva. În inima lui nu era Artaxerxe, marele împărat persan, nu, în inima lui domnea Dumnezeu. Dumnezeul cerului și al pământului. Și Dumnezeu a pus înainte o alegere. Neemia, ce alegi? Confortul? Putea să spună fratelui lui care i-a dus vestile astea: știi, eu pot să am o influență puternică și să rânduiesc unele lucruri aici la curtea împăratului. Dar omul ăsta, omul lui Dumnezeu, e omul acțiunii. Și nu-i place Susa. La Susa stătea tot timpul. Stătea liniștit pe scaunul lui, ziua înaintea de cina sau de masa de amiază a împăratului se ducea, alegea un vin bun, ceva de băut care să se asezoneze cu mâncarea care trebuia servită. N-avea altă grijă. De el nu e un om egoist, să-i placă confortul lui, ci el e un om altruist, care începe bine lucrarea Domnului și care ascultă de glasul lui Dumnezeu care îi spune: du-te, am nevoie de tine. O fi citit cartea lui Ezechiel? Nu știu. Poate l-o fi influențat versetul ăsta din capitolul 22, versetul 30. Caut printre ei un om care să înalțe un zid și să stea în mijlocul spărturii înaintea mea pentru țară, ca să nu o nimicesc. Dar nu găsesc niciunul. Și omul acesta, în vremea lui, vremea reclădirii zidurilor, vremea astupării spărturilor, zice: iată-mă, trimite-mă, Doamne, și alege Ierusalimul. 2 capitale, 2 situații diferite, una confortabilă și alta un oraș dărâmat. Zice cuvântul lui Dumnezeu în Neemia că nici măcar case nu erau de ajuns. Trebuiau reconstruite, să nu mai vorbesc de ziduri. Pentru că el, în versetul care a fost citit prima dată, primul verset din acest capitol 6 ne spune că nici măcar porțile nu erau puse. Nu era siguranță acolo. Noaptea putea intra oricine. Ne mai spune în capitolele anterioare că ziua când zideau aveau sabia încinsă la mijloc și cu o mână zideau și cu alta țineau sabia, că dușmanii erau peste tot. Dar el alege lucrarea Domnului. Îi place acțiunea. Alegeri altruiste. Asta vrea Dumnezeu de la noi. El nu s-a uitat atunci când s-a uitat peste pământ și a văzut: nu mă interesează. Păcătoși, e alegerea lor. Eu le-am pus înainte cuvântul. Au pe Moise și pe proroci și poate să asculte pe oamenii care îi trimit eu. Nu. S-a coborât el.
El s-a coborât jos și a stat pe cruce în locul meu și a dumitale. S-a lepădat de sine. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Nu egoism, ecocentrism, ci altruism. Nu mă mai interesează de mine. Ce dacă mă duc la Ierusalim? O călătorie de vreo 3000 de kilometri. Primejdii pe drum, dar mai multe primejdii când voi ajunge acolo. Că samaritenii de-abia așteaptă Sanbalat să mă vadă și Tobia o să mă iubească mult. Să nu mai vorbesc de arabi, care sunt prietenii noștri când ne știm și luptă împotriva noastră. 2 capitale, 2 alegeri. Una singură e bună. Aceea pe care a făcut-o Dumnezeu. S-a dezbrăcat de sine. Și Neemia a făcut asta. Și a lăsat confortul. L-a lăsat pe împărat, mai mult și-a riscat viața. Când s-a dus înaintea lui și a spus: Doamne, știi, cetatea părinților mei e distrusă și vreau să mă duc acolo. Dacă cumva îl prindea pe împăratul ăsta care era așa mofturos de felul lui. Deci e istoria că se schimba așa, cum bădea vântul. Acum zicea da și peste 5 minute zicea nu. Și când zicea împăratul nu, era pericol. Că împăratul ăsta nu se juca. El știa că este stăpânitorul lumii. Dar Dumnezeu schimbă inima oamenilor din jurul nostru atunci când vrea să-și facă lucrarea. Mărit să fie numele Lui în vecii vecilor. Priorități schimbate. Din paharnic, om îmbrăcat frumos, întotdeauna foarte bine îmbrăcat în fața împăratului, cu ținutele cele mai elevate, mătăsurile cele mai scumpe, în șef de șantier, dar nu pe orice șantier. Șeful ăsta de șantier n-avea retribuție. Deci cuvântul lui Dumnezeu că atâta timp cât a stat la Ierusalim, n-a luat niciodată din drepturile lui, mai mult a cheltuit. 150 de oameni la masă. Trebuie să ne gândim la asta, ce înseamnă să vedem așa corul de fete și corul de mixt la masă în fiecare zi acasă la noi. Trebuie să ai grijă de ei, de 3 ori pe zi. Și să le pui înainte mâncare bună, pentru că oamenii aceia care stăteau la masa lui Neemia trebuiau să lucre. Zice cuvântul lui Dumnezeu că tot timpul cât a stat la Ierusalim, oamenii lui au lucrat cu el împreună. Nici el n-a stat liniștit. Pentru că și-a schimbat prioritățile. Fără retribuție și neapreciat de oameni. Dregătorii din jurul lui tot timpul bârfă, Sanbalat, să știi că Neemia a mai pus 10 cărămizi pe latura de nord a orașului și a mai dres o spărtură. Și ce să facă Sanbalat, care nu doarme niciodată? El întotdeauna caută fisuri, Sanbalat, pe unde să intre. Exact în momentul când trebuia, Sanbalat și-a găsit de lucru. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că nu erau ușile puse, dar a văzut că zidurile se ridică. Și atunci a început campania de denigrare. Cu vorbe. Că așa se face. Și s-a făcut și atunci și se face și acum. El nu era apreciat de oamenii din jurul lui, dar era iubit de el. Dumnezeu îl iubea mult pe Neemia. Îi dădea înțelepciune să înțeleagă toate atacurile astea, cum se poate apăra de ele. Vorbe? Prin vorbe iscusite și cu înțelepciune spuse, te poți apăra întotdeauna. Omul ăsta n-a fost constructor de meserie, ci a fost specialist în arta culinară, să spunem așa. Și dintr-o dată Dumnezeu îi dă înțelepciune să ridice ziduri, să meargă, să cerceteze. În primul rând, el cercetează. Să duce și să uită de jur împrejur, să vadă situația reală. El nu vrea povești, el vrea să cunoască. Și Dumnezeu îi dă înțelepciune. A stat la Susa,
Un oraș extraordinar, dar am mai văzut Persepolisul. Asta e o cetate fantastică, făcută de persani. Extraordinar. Așa ceva n-a mai fost în lumea antică. Arheologii mergând acolo și-au dat seama cât de iscusiți au fost perșii în construcții. Și când a mers Neemia acolo, Dumnezeu i-a dat înțelepciune să se uite, să adune în mintea lui și mergând la Ierusalim să pună în practică. Și asta a făcut. Paharnic, șef de șantier, praf, var, muncă fizică, arșița soarelui, pe toate le-a acceptat în viața lui, pentru că el și-a schimbat prioritățile în viață. Nu era el, persoana lui, prioritatea numărul 1, ci era lucrarea lui Dumnezeu, mărit să fie Domnul. Și Dumnezeu are nevoie de oameni de felul ăsta. A avut nevoie atunci. Erau încă robi, sub dominația persană, iudeii, dar și-au făcut o capitală. Era important pentru ei ca națiune. Dar nu numai atât. Era important pentru Dumnezeu. Ca cei din jurul lor, samariteni, arabi și oameni care n-aveau niciun Dumnezeu, cum e Tobia. Ăsta era așa, un amalgam. Avea casă în templul la Ierusalim, dar el locuia și cu arabii, stătea și cu samaritenii la masă și cu oameni de ăștia avea de lucru Neemia. Dar nu-l interesează. Îi trimit scrisori. Vrem să te cobor la noi. Și Neemia își dă seama de planurile diabolice pe care le aveau în minte oamenii ăștia. Se zice așa: eu am prioritățile mele. Eu trebuie să zidesc cetatea lui Dumnezeu. Și în fiecare zi mai pun o cărămidă. Deși e greu, nu e ușor. Nu e ușor să pui cărămizi. Nu e o muncă chiar așa de ușoară cum se vede din exterior, ci trebuie să cunoști geometrie, eu știu, unele materiale pe care le folosești, să cunoști să manevrezi bolobocul, să pui, să faci zidul drept. Că dacă îl faci într-o parte, zidul ăsta cade. E o meserie complexă, meseria asta de zidar. Nu e orice meserie. În lume e așa. Dar atunci când zidești cetatea lui Dumnezeu, cât de perfectă trebuie să fie cetatea aceea. Și El își schimbă prioritățile. Dar mai mult de atât, își asumă riscurile slujirii. Scrisori, vorbe, hai să ne întâlnim. În prima fază nu răspunde, pentru că de foarte multe ori omul lui Dumnezeu are înțelepciune să se gândească în felul ăsta: nu merită să răspund. Stau liniștit. Poate să liniștesc dușmanii ăștia care vor să mă lovească cu cuvinte. Dacă nu se liniștesc, o să le răspund, dar cu înțelepciune. Și în momentul când vrea Dumnezeu să vorbesc. Neemia nu vorbește oricând. El vorbește doar atunci când îi pune Dumnezeu cuvinte pe buze. Și cuvintele pe care ți le pune Dumnezeu pe buze sunt cuvinte pline de înțelepciune, pentru că înțelegi situația și înțelegi că dacă vei răspunde violent, vei primi violență. Dacă răspunzi cu pace și cu înțelepciune, vei primi de la Dumnezeu putere să biruiești bârfele și vorbele rele pe care ți le aruncă cei din jur. Deci cuvântul lui Dumnezeu că de 4 ori verbal l-a chemat Sanbalat la o consfătuire. Dar cu cine să te consfătuiești? Cu Sanbalat? Cu Tobia? Cu Gheșur? Nu te poți consfătui cu ei, că astea sunt relații toxice. Nu ți-aduc în viață altceva decât o travă, durere. Că ce putea să-i spună Sanbalat decât vorbele pe care le trimitea? Neemia și-a asumat riscurile. Și atunci, riscurile veneau din diferite părți. Din exterior, de la Sanbalat și de la Tobia, dar veneau și din interior. Și asta e mai dureroasă, să știți. Asta e dureroasă rău. Pentru că de dușmanii ăștia din interior nu prea știi cum să te aperi. Nu prea îi cunoști. De multe ori ai surpriză deosebite și durerea asta e groaznică.
Dar mai mult de atât, dușmanii ăștia din exterior au o demnitate a lor. Și dușmanii ăștia sunt fățiși înaintea ta, împotriva ta. Ăștia din interior, ăștia îs mai așa, n-au principii prea sănătoase. Ăștia vin la tine și zice, Neemia, ce lucrare frumoasă faci, deosebit de bine ai vorbit. Dar după ce pleacă de lângă tine, dacă ar avea o sabie sau un cuțit, ți l-ar înfige în spate, să scape de Neemia, să-și ia ei drepturile, să poată să-și facă ei treaba, liniștiți, că Neemia i-a încurcat, i-a adunat într-o zi grămadă și le-a zis așa, până astăzi gata, și de aici înainte nicio dobândă peste poporul Domnului. Mai mult atât, dați înapoi. Și n-au putut suporta ăștia. N-au suportat. Dar Neemia își asumă riscurile. Dușmanii ăștia din interior sunt invizibili, dar foarte activi. Deci cuvântul lui Dumnezeu că îi trimiteau scrisori la Sanbalat și la Tobia și îi spunea, nu unele lucruri mărunte ce le făcea Neemia, nu, îi spuneau tot ce făcea Neemia. Tot ce făcea Neemia. Și aveau legături cu Sanbalat și cu Neemia. Deși nu cu Sanbalat și cu Tobia, deși știa că dregătorul lui mare, pe care împăratul Persiei l-a pus peste ei, și atunci când vorbea împăratul Persiei, era lege. Nu se putea schimba legea aia. Nimeni n-avea curaj să intervină. Deși Tobia și cu Sanbalat știau că Neemia e trimisul regelui, aveau ceva împotriva lui. Nu le convenea că dregea spărturile. Vroia să pună porți, să nu mai intre nimeni și poporul lui Dumnezeu să fie apărat. Poarta. Eu sunt poarta. Eu sunt ușa. Să luptau cu Dumnezeu. Neemia și-a asumat riscurile și a zis așa, multe chemări, nu am timp de așa ceva. Sanbalat, să știi că eu nu mă cobor, eu trebuie să urc, în fiecare zi trebuie să urc, deși tu mă strigi de afară, eu trebuie să rămân aici, să trec zidurile și să urc în fiecare zi, pe zid. Să urc în fiecare zi pe zid și să muncesc pentru Dumnezeu, pentru numele Lui, nu pentru numele meu. Ce dacă dai cu noroi în mine? Ce dacă spui niște vorbe de la tine? Nu mă interesează. Eu îmi cunosc stăpânul și știu că stăpânul meu mă cunoaște mai bine decât mine. Și știe ce port în inimă. Și stăpânul meu e cu mine, mă ajută să zidesc. În fiecare zi zidesc. Mai pun o cărămidă la biruința cuvântului lui Dumnezeu și mai spun câteva vorbe. Că Iisus iubește lumea și iubește păcătoșii. Că Iisus vrea întoarcerea păcătoșilor la sine și mai pun o cărămidă. Pe mine nu mă interesează dacă zice lumea că am înnebunit. Am un prieten și vorbeam cu el într-o zi. Mă cunoștea dinainte. Mă, Nelule, nu ești normal. Știa că înainte umblam așa cum umblam. Și Dumnezeu mi-a pus pe buze niște cuvinte. Mai bine nebun pentru el și după el decât fără minte în lumea asta. Că așa face Dumnezeu. N-am timp de tine, Sanbalat. Eu am o lucrare de făcut și lucrarea asta e lucrarea Dumnezeului celui preanalt, a căruia e cerurile și pământul, mărit să fie numele Lui. Eu vreau să urc. Să urc zidul tot mai sus, către cer, apărând templul lui Dumnezeu, cetatea poporului, înaintind către finalul lucrării. Pentru că e lucrarea pe care Dumnezeu mi-a pus-o înainte. Nu numele meu, nu ceea ce spui tu. El e mare în viața mea.
El e regele. Eu nu sunt decât slujitorul. Câteva cuvinte. N-am timp să mă cobor. Eu am o lucrare de făcut. Să fac zidurile cetății lui Dumnezeu. Dumnezeu va face zid în jurul meu. Eu voi lucra pentru Dumnezeu. În fiecare zi câte o cărămidă la zidul ăsta. Pentru numele Lui, muncesc pentru Dumnezeu. Urc zidul în fiecare zi, tot mai sus, către cer, apărând templul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu va face zid în jurul meu. Zice cuvântul lui Dumnezeu și sunt sigur că Neemia cunoștea cuvântul acesta. 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se va apropia. Când a venit Neemia la Ierusalim, n-a văzut acolo decât un popor care era copleșit de nenorociri, apăsați de frații lor, apăsați de samariteni, de toți cei din jurul lor, descurajați. Și a început Neemia lucrarea, știind că Dumnezeu va fi cu el și că va face zid în jurul lui, păzindu-l de dușmanii, nu lucrării pe care o făcea Neemia, ci dușmanii lucrării lui Dumnezeu. Și Dumnezeu i-a dat biruință. Și după ce și-a asumat riscurile astea, după ce și-a schimbat prioritățile, după ce n-a mai fost un om egoist, Dumnezeu i-a dat bucurie desăvârșită. Pentru că bucuria și victoria sunt garantate de El, mărit să fie Domnul. Ascultă rugăciunea robului tău. Și Dumnezeu a ascultat rugăciunea lui Neemia și a făcut o minune. 100 de ani au stat iudei acolo în cetatea aia făcută praf, fără uși, spărturi în ziduri mari. Și a venit Neemia și nu i-a trebuit mai mult de 52 de zile. Acum nu știu să spun, dar cred că au fost aproximativ 2 luni, punând în calcul și sabatele pe care iudeii le sărbătoreau. 5, 2, cu 4, cu 5, cu 8, au făcut 60. 100 de ani s-a uitat Sanbalat așa la zidurile alea și a zis, biruiesc în fiecare zi. Zidurile sunt tot așa, tot cu spărturi mari în ele, n-au uși, pot să intru când vreau eu. Tobia mergea ca pe bulevard, către templul Domnului și zicea, ce biruință zilnică. N-au făcut iudeii nici măcar să pună o cărămidă. Să putea intra în cămară, stătea liniștit acolo, el cu socrul lui, marele preot. Și a venit Neemia. Nu i-au trebuit 2 ani. Nu i-au trebuit 12. Atât a stat la Ierusalim. 52 de zile. Și adres toate spărturile. N-a mai fost una. Deci cuvântul lui Dumnezeu că după ce au terminat, au început să cânte pe ziduri. Și au mers întreg poporul, în stânga și în dreapta și s-au întâlnit în curtea templului. Și au lăudat pe Domnul. Mărit să fie numele Lui, că Tu faci minuni, Tu binecuvintezi pe robii Tăi și porți de grijă, dai putere celor care se încred în Tine și bucuria lor este zilnică. Încă o cărămidă, încă o zi în care am slujit Domnului și am finalizat lucrarea Lui, dar victoria este asigurată de El asupra împotrivitorilor din exterior și din interior. Zice cuvântul lui Dumnezeu că i-a apucat groaza. S-a uitat Sanbalat la ziduri și a zis, aici numai Dumnezeu putea lucra, că îl cunoștea pe Dumnezeu. Era samaritean, avea o religie din asta amestecată, și cu zeii lumii și cu Dumnezeu. Dumnezeu nu vrea așa ceva. Dumnezeu vrea robi care să-L asculte pe El și să se pună la dispoziția Lui. Și când a văzut Sanbalat o asemenea minune, că toate zidurile s-au dres,
ușile au fost puse și cetatea Ierusalimului era închisă, templul în mijlocul ei. Și am mai văzut și pe iudei pe ziduri. A zis, aici nu trebuie să mă mai bag, aici locuiește Dumnezeul cel înfricoșat, de care mie trebuie să fie frică, pentru că m-am luptat împotriva lui. Asta face Dumnezeu. Numai că l-a apucat groază, dar l-a și recunoscut. E Dumnezeu acolo. E cu Neemia. Și nu mă mai apropii de zidurile alea. Dumnezeu face lucrări de felul ăsta și astăzi. Dar vrea oameni dedicați. De ce ne pune înainte cărți de felul ăsta? Cartea lui Neemia, nu, e cartea lui Dumnezeu. Dar poartă numele robului lui Dumnezeu, care înseamnă Dumnezeu, Jehova, mângâie. Adică cuvântul acesta pe care Neemia sunt sigur că îl cunoștea, din Psalmul 62, era ceva real în viața lui. Și în dimineața asta Dumnezeu ne-a spus și nouă, da, numai în Dumnezeu mi se încrede sufletul, de la El îmi vine ajutorul. Da, El e stânca și ajutorul meu, turnul meu de scăpare. Nici de cum nu mă voi clătina, mărit să fie numele Lui. Și avea și cuvinte de felul ăsta pe buze Neemia, pentru că știa că se adresează unui Dumnezeu drept. Nu trebuia să-și apere el cauza. Era Dumnezeu care era cu aripa peste el și îl păzea în fiecare zi. Până când vă veți năpusti asupra unui om? Până când veți căuta cu toții să-l doborâți? Ca pe un zid, gata să cadă, ca pe un gard, gata să se surpe. Da, ei pun la cale să-l doboare din înălțimea lui, le place minciunea, cu gura binecuvintează, dar cu inima blesteamă. Da, suflete, încrede-te în Domnul, căci de la El îmi vine nădejdea. Da, El este stânca și ajutorul meu, turnul meu de scăpare, nici de cum nu mă voi clătina. Pe Dumnezeu mi se întemeiază ajutorul și slava mea în Dumnezeu este stânca putere mele, locul meu de adăpost. Amin. Știți de ce? Pentru că în capitolul 8 Neemia spune niște cuvinte așa, cu versetul 10. Zice așa, Neemia, omul lui Dumnezeu, acela care s-a încrezut în Dumnezeu în fiecare zi și la Susa, cuvintele lui îl trădează. Doamne, ascultă pe robul tău, vezi starea poporului tău, sprijinește-i, dă-le putere în lucrarea pe care o au, dar și la Ierusalim. Și zice așa, căci bucuria Domnului va fi tăria noastră, mărit să fie numele Lui. Și le spune cuvintele astea în ziua când sărbătoreau sfârșitul lucrării. Dedicau orașul acela lui Dumnezeu. Lepădare de sine, alegeri altruiste. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Schimbarea priorităților. Nu sunt eu important. Nu-i viața mea prioritatea numărul 1, ci e voia lui Dumnezeu. Și voia lui Dumnezeu este să fiu sfânt. El mă sfințește în fiecare zi prin cuvântul Lui și prin Duhul Lui îmi dă putere în fiecare zi să merg înainte. Asumarea riscurilor. Iisus Hristos a umblat pe pământul acesta și a știut că se va întâlni cu farisei, cu saduchei, cu oameni care erau împotriva Lui. Și am mai știut ceva, că la capătul drumului va sta pe cruce la calvar, mărit să fie numele Lui, și va purta pe umerii Lui sfinți tot păcatul și fără de legea mea și a dumitale. Dar și-a asumat riscul, pentru că bucuria și victoria
sunt sigur, atunci când ești cu El, mărit să fie numele Lui, El a rămas același. Și e același Dumnezeu plin de dragoste și de bunătate în vecii vecilor, fie slăvit numele Lui. Amin. Corul bărbătesc va lăuda pe Domnul, după corul bărbătesc, din nou corul de fete. Umple
Voi face acum anunțurile pentru săptămâna în care am intrat cu privire la această biserică, iar apoi corul mixt va lăuda pe Domnul și în urmă fanfara. Mâine după masă, la orele 5, la biroul bisericii are loc programul de consiliere spirituală, iar mâine seară, începând cu orele 19, începem stăruința. Toată săptămâna aceasta și apoi cealaltă și apoi vom mai vedea, vom avea stăruință aici la demisolul bisericii, rugăciune pentru cei care nu sunt botezați cu Duhul Sfânt, ca Domnul să se îndure și darul acesta să fie și peste ei, rugăciune pentru umplerea cu Duhul Sfânt și rugăciune înaintea lui Dumnezeu. Începând cu orele 19, marți, miercuri la fel, apoi joi, la orele 19, va avea loc program în Casa Domnului, slujba sfântă de peste săptămână. La încheierea slujbei vom merge din nou la rugăciune, apoi vineri rugăciune și se va mai anunța în continuare. Duminica viitoare, ca și în această zi, slujba sfântă în Casa Domnului dimineață de la 9 la 12 și după masă de la orele 18. După masă la 18 ne întâlnim din nou aici pentru lucrarea Domnului și ne dăjduim ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Timpul acesta de rugăciune se vrea a fi un timp special, nu numai pentru membrii bisericii, bineînțeles, dar mai ales. De aceea să facem tot ce depinde de noi să fim aici. E foarte important să ne rugăm, e foarte important să comunicăm cu Dumnezeu, e foarte important pentru aceia care nu sunt botezați să vină, să se roage Domnului, să ceară de la Domnul lucrarea aceasta și cred din toată inima că Domnul va face lucrarea Lui. Și vreau să vă spun că îmi doresc foarte mult ca la această campanie de rugăciune foarte mult să fie botezați de Domnul. Cred că doriți și dumneavoastră acest lucru. Amin? Am auzit în alte biserici că au fost botezați mulți. Atunci am zis, și la noi trebuie să fie. Haideți să ne rugăm, haideți să stăruim înaintea lui Dumnezeu, haideți să facem tot ce depinde de noi și să fim aici la rugăciune. Mâine seară, începând cu orele 19 și apoi în serile care vor urma, așa după cum se va anunța. Ascultăm acum cele două cântări.